Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare vineri postez o rețetă nouă. De data asta vă propun un chec marmorat. Am folosit o tehnică nouă pe care am învățat-o de curând. Are și glazură cu ciocolată și alune, este și însiropat, dar înainte de a vă povesti mai multe despre acest desert ciocolatos, aș vrea să mă mândresc puțin cu creațiile voastre și să vă mulțumesc pentru imaginile cu dulcinelele încercate de voi pe care mi le-ați trimis luna trecută. Mi-am propus ca la început de lună să arăt și aici pe YouTube câte minunății faceți, așa că dacă încercați vreun dulcinel de pe site sau de pe YouTube și vreți să vă mândriți cu el, aștept mesajele și imaginile voastre pe Instagram DM sau Facebook Messenger, iar eu îl voi posta în primul video al lunii următoare. Ne dăm cu reveneală după atâtea minunății delicioase și ne apucăm de făcut chec. Vom face prima dată blatul alb, așa că într-o cană înaltă am mixat 60 de grame de unt moale, 120 de grame de zahăr, puțină sare și puțin zahăr vanilat. Am folosit, aceasta era surpriza de fapt, un blender. Nu am folosit mixer, nu am folosit o spatulă sau utel, am folosit un blender. Am învățat o tehnică nouă de făcut chec cu blender și abia aștept să vă arăt ce iese. Deci am mixat aceste ingrediente, vedeți, destul de moale, am adăugat un ou mediu la temperatura camerei și l-am mixat și pe el tot cu blenderul. Am adăugat 110 grame făină cernută, neapărat cernută, și 3 grame de praf de copt, înseamnă jumătate de linguriță. Și am cernut totul. Apoi am adăugat în recipientul acela înalt, am adăugat treptat făina și am amestecat-o tot cu blenderul. Eu mi-am dorit să testez această metodă de a face blaturi cu blender, dar dacă vă este mult mai la îndemână un mixer de mână, nicio problemă, puteți folosi mixerul de mână. La sfârșit am adăugat 100 de ml de smântână lichidă. Eu am folosit 20% grăsime. După ce aluatul este gata, l-am pus într-un poș de cofetărie. Vedeți, eu am aceste poșuri medii, cred că sunt. Am pus aluatul în poș și m-am ocupat de blatul de cacao. Și pentru blatul de cacao vom urma aceleași instrucțiuni ca pentru blatul alb, adică am mixat 60 de grame de unt moale cu 120 de grame de zahăr tost, puțină sare, zahăr vanilat bourbon și un ou. După ce s-au mixat aceste ingrediente, am adăugat 100 de grame de făină, 20 de grame de cacao și jumătate de linguriță de praf de copt. La fel ca la blatul alb, la sfârșit am adăugat 100 de ml de smântână lichidă. Am urmat fix aceiași pași, adică aluatul cu cacao l-am pus și pe el într-un poș și l-am pus deoparte. Am folosit o tavă de chec cu dimensiunile 30 pe 10 și 6 cm înălțime, pe care am uns-o bine cu ulei. Am tăiat fiecare pungă la capăt și am început să pun aluat în tavă, începând cu cel alb. Am pus un strat generos de aluat alb pe fundul tăvii, peste care am întins aluat de cacao și tot așa straturi alternative de aluat alb și aluat de cacao. Există mai multe tehnici de a face marmorare, aceasta e doar una dintre ele pe care am învățat-o de curând. Eu nu am folosit poși până acum pentru a marmora checuri, foloseam o lingură. Este cea mai la îndemână metodă de a marmora, adică în mijlocul tăvii puneam o lingură generoasă de strat alb, în mijlocul acelui strat puneam încă o lingură generoasă de strat cu cacao și tot așa și tot așa.
După ce am terminat de pus aluaturile în tavă, am luat o linguriță foarte micuță, vedeți, și am început să fac rotocoale prin mijlocul aluatului, până la capăt, de sus până jos, în toată tava. Am făcut rotocoale astfel încât să se amestece aluatul alb cu cel cu cacao. Apoi checul merge la cuptor, în primă fază la 180 de grade, primele 20 de minute, apoi am scăzut temperatura la 160 de grade pentru încă 30 de minute. În total a stat cam 50 de minute. V-am zis că acesta este un chec însiropat, așa că vom face un sirop. Din 150 de ml de apă, 50 de grame de zahăr. Am pus crăticioara la foc până când a dat în clocot. Nu trebuie să fiarbă prea mult, trebuie doar să ajungă la punctul de fierbere. Am adăugat peste 30 de ml de rom alcool. Ca de obicei, nu folosesc esențe, îmi place foarte mult gustul de rom în prăjituri, doar aroma, da, nu avem nevoie mai mult de atât. Și absolut tot acest sirop l-am pus peste chec. Nu vă faceți probleme, nu este foarte mult, checul va absorbi tot acest lichid. Pentru glazură am folosit 100 de grame de ciocolată neagră și 80 de grame de ciocolată cu lapte pe care am mărunțit-o într-un bol și am dat-o la microunde câte 15 secunde, am amestecat iarăși 15 secunde până când a început să se topească ciocolata pe marginile bolului. Apoi am adăugat 100 de ml de smântână lichidă, fierbinte, cred că am folosit-o 20% grăsime, această smântână lichidă. Apoi am amestecat, iar crema sau ganajul lucios arată așa. Apoi am adăugat 100 de grame de arahide coapte, adică bucățele de arahide, așa am cumpărat pachetelul, bucățele de arahide pe care le-am băgat la cuptor 5 minute maxim. Checul deja însiropat, vă recomand să-l țineți la temperatura camerei câteva ore, pentru că el trebuie să absoarbă tot acel lichid. Dacă îl scoateți prea repede din tavă, s-ar putea să se rupă. Dacă îl lăsați la temperatura camerei minim 2-3 ore sau chiar peste noapte, nu va fi absolut nicio problemă. Eu după ce am glazurat acest chec, l-am ținut la frigider peste noapte înainte de a-l felia, ceea ce vă recomand și vouă. Acesta este checul marmorat, însiropat, cu glazură roșie, da, arată precum pietrele de munte, nu? Niște pietricele prin acea glazură. Acesta este checul pe care l-am învățat, unul dintre checurile pe care le-am învățat la cursul de cofetar pe care l-am făcut vara asta. Curs de cofetar de weekend, nu cofetar profesionist. Mi-a plăcut foarte mult rețeta, mi-a plăcut foarte mult prăjitura în sine, a fost delicioasă. Am zis că trebuie să o împart și cu voi aici pe canalul de YouTube. Mi-a plăcut foarte mult. Sper că să vă placă și vouă, sper să vă tenteze să încercați rețeta și voi acasă și să-mi spuneți cum v-a ieșit. Cam atât am avut de spus. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe rețelele de socializare. Mă găsiți pe Facebook ca și Dulciuri ca la Oana Acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!